Salut, sunt Vlad de la tutorialevideo.info și în acest tutorial vom vedea cum ne schimbăm IP-ul pentru a putea accesa servicii care nu sunt valabile pentru România. În trecut a fost postat pe tutorialevideo.info un tutorial în care vă era prezentat modul în care puteți accesa Google Music în România. Vreau să vă spun că modul în care ne schimbăm IP-ul azi nu va funcționa pentru activarea Google Music. Este o măsură de protecție luată de cei care au făcut acest soft. În fine, dacă vreți să accesați Google Music din România, aveți acel tutorial, doar trebuie să-l căutați. Da, oricum, dacă vreți, vă las un link în textul tutorialului. Accesăm Google și programul se numește Hotspot Child. O să aveți link. Mă rog, trebuie alegat. Mergem pe primul rezultat. Avem o versiune free și o versiune care costă bani. Versiunea free are reclame, iar versiunea plătită nu are reclame, are suport 24 din 24, 7 din 7 zile pe săptămână. Este rapidă și putem să luăm 7 zile trial. Eu am să iau varianta gratuită pentru că nu vreau să plătesc. Ne aruncă pe cnetdownload.com, da? Mergem pe Download Now. Așteptăm și noi puțin. A început download-ul. Avem executabilul. Dăm dublu click. Run pentru a-l instala. Voi închide browserul. Nu mai avem nevoie de browser. Aici ne alegem limba. Nu cred că are română. Nu. Deci lăsăm engleză. Nu vreau să ne instaleze toolbar-ul pentru că toolbar-ul ne îngreunează destul de mult browserul, ne încetinește viteza la internet, da? Install și aici avem mai multe opțiuni în timp ce se instalează. Launch Hotspot Child. După ce am terminat, lăsăm așa. Create desktop icons, lăsăm așa și close Firefox. Să ne închidă Firefox-ul. Lăsăm așa pentru a putea face tot ce trebuie să-și facă toată treaba, să instaleze. O să ne pune un add-on, putem să-l scoatem dacă vrem, dar nu vă recomand pentru că este mai bine să lăsăm așa cum a venit softul pentru o funcționare mai mie, sau chiar dacă vreți neapărat, puteți să-l scoateți. Instalarea nu va dura foarte mult, în jur de maxim 2 minute, da? Nici 2 minute, da? Pentru că tutorialul a început de 3 minute, da? Așteptăm și noi. O să pun pauză până se termină de instalat. Ok, mai are puțin. De fapt s-a terminat. Ne verificăm dacă am bifat tot ce trebuie aici, dăm finish și eu vă recomand să lăsați așa. În sistem 3 ne-a apărut deja iconița, haideți să dau fereastra să o vedeți și voi. Hotspot Child, când e galben înseamnă că verifică conexiunea, o conexiune sigură, haideți să așteptăm și noi. Și o să accesăm What is my IP imediat. Să vedem. Ne-a apărut și acest pop-up, o să dăm continue. Ok, deschidem și noi Firefox-ul. Și cum v-am spus, o să dau asta mai jos, ne roagă să instalăm un add-on, o să dau și eu continui și o să tastez aici what is my IP, dăm un enter. Trebuie să știți că în momentul în care activați acest program, internetul va merge mai greu, da, pentru că este în primul rând și varianta free și până își creează el tunelul și așa mai departe, va dura ceva. Mergem pe whatismyip.com, primul rezultat și haideți să vedem care este IP-ul nostru în acest moment. Este 173.245.64.43. Acesta nu este IP-ul meu real. Haideți să vedeți care este IP-ul meu real. O să deschid Google Chrome și o să accesez what is my ip.com, dăm un enter, sper să nu fie afectat și acest browser, ba da, l-a afectat. Haideți să-l oprim.
Da, uitați că ne-a pornit și Internet Explorer, da. Ne-a pus un add-on și pentru Google Chrome, da. În fine, o să închid și am să... Mamă, ce mă enervează. Și am să dau disconnect. Disconnecting, să vedem IP-ul nostru real. Ok, haideți că am reușit să închid Internet Explorer. Să dăm un reload sau un refresh la această pagină să ne vedem IP-ul nostru real. Așteptăm puțin. Ne spune aici că nu suntem protejați. Ok, haideți că am revenit. Am dat un restart la browser pentru că se cam blocase puțin. Acum văd că funcționează totul cum trebuie. Your IP address is 188.26.26 și așa mai departe. Deci aceasta este adresa IP reală. Dăm din nou connect. Protecting Unsecure Network. Protected. Avem un test protection. Ok, haideți să accesăm și noi un site care nu este valabil pentru România, pentru că acesta este subiectul tutorialului. Cum accesăm site-uri care nu sunt valabile în România. O accesăm și noi Google mai întâi. Uitați, acesta este pop-up-ul de care vă spuneam că Google nu ne lasă să folosim acest program. Accesăm Hulu. Com, dăm un enter și Hulu funcționează, nu ne mai apare niciun pop-up că nu este valabil în țara noastră. Și așa se procedează cu toate serviciile. Nu stau acum să navighez pe Hulu pentru că nu acesta este subiectul tutorialului. Subiectul tutorialului era cum accesăm orice serviciu care nu este valabil în România, dar am observat că pentru Google Music nu merge, nu știu de ce, dar pentru Google Music aveți acest tutorial la care ați folosit acest soft. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenția acordată. Vă urez succes la naviga pe Hulu și la alte site-uri care nu sunt valabile pentru România. Eu am fost Vlad, voi sunteți în continuare pe tutorialevideo.info. La revedere!